Nu te-ai făcut stană de piatră când m-ai văzut? Căile noastre s-au întrețesut cu un scop Uneori, lecțiile dor Ce bine, fix ce-mi trebuia Am sacrificat prea multe ca să te las să mă oprești Maestria e o călătorie Asta-i prima ta lecție Așa, perfect S-a întâmplat ce trebuia De data asta Tata zice că de mic am fost un adevărat coșmar N-ai tu cum să mă înfrângi fiecare lecție e un dar. Control, control, control! Poate că eu sunt lecția ta. Experiența e cel mai bun învățător. Darul meu, responsabilitatea mea, tare ca piatra, iute ca săgeata. Tot aici sunt. Piatră cu piatră, tot înainte. Cam așa ceva am și vrut să fac. Chiar și pietrele pot fi imprevizibile. Dacă alergi după două pietre, primești în față una! Atenție, cad pietre! Wow, cum i-a reușit! A durut? Oricum ar fi, am ce învățat de aici. Se pare că și tu ai ceva de învățat de aici. Bun, hai că pot. Eu tot dau și uite, crapă! Ia să-ți croiesc eu câteva. Fiecare piatră spune o poveste, eventual una dureroasă. Și cum ziceam, zbuf! Mă ocup eu de asta. Nu te pune cu cineva care țese cu pietre. Sunt chiar bună! Mi-a ieșit chiar tare! Eu sunt stânca! Eu sunt piatra de sub picioarele tale! Curajul e mai tare ca piatra! Cea mai bună apărare e o fundație solidă! Ai tras de un fir și acum totul ți se destramă! Înapoi, mă subestimezi! Wow, ești înalt! Te vom înfrunta mereu, ca întotdeauna! Focul tău e o nimica toată pe lângă soarele deșertului. I-am vânat pe cei ca tine până la capătul pământului. Ițele tale sunt încurcate. Țesăturile mele sunt mai rezistente. A, bun! Chiar îmi trebuia. Bine că nu e puizase răstocul. Uh, vreau și așa ceva. Decât să-mi pară rău după... Nu strică să fiu pregătită. Mă bucur că era pe stoc. Hai că merge. Înveți mai repede când ai ce-ți trebuie. Cizmele trebuie să fie elegante și rapide. O, uh, curele! Când vezi bine, știi pentru ce-ți faci speranțe. Ca să-i văd când fug de scapără pietrele. Sești mai bine când vezi ce faci. O piatră în tufiș face cât cinci în mână. Exact ce vrei să vezi în deșert. Când te atacă cu o vrajă, lovește-i cu două. Hai că răsuflu ușurată. N-am mai văzut pietre ca asta. Un sceptru bun are o piatră în vârf. E timpul să arăt ce am învățat. O reușesc, o reușesc. O urmă a vechilor tradiții. Marea țesătoare mă protejează. Malefică sau nu, pot ține pietre în ea. O pălărie bună pentru fapte mari. Nu mi-e mie frică de spirite. Și tata avea așa ceva? Hm, și turnurile sunt de piatră? Interesant. Granitul e bun, dar nu strică nici cristalele. Un pic de haos nu strică, prea des. Pietrele, ar trebui să aibă și ele niște instrucțiuni. Nisipul îmi amintește de casă. ești mai repede când ai mintea limpede. Istoria înfrângerii înamicilor amicilor, de la origini până în prezent. Încă un motiv să rămân în mișcare. O monedă valoroasă și dincolo de nisipuri. Vârful a scuțit intră în inamic, nu? <frican> Are soarele. La drum! Nu ramurai dă încredere păsării. O iau înainte. Orice țesătură începe cu o simplă împletitură. Tărâmul ăsta are răne adânci. Pământul de aici ascunde o forță impresionantă. Pietrele de aici sunt grozave! Nu toți cei ce rătăcesc sunt rătăciți. Apa trece, pietrele rămân! Ce bine! Fix ce-mi trebuia! Se apropie noaptea. Să încheiem povestea! N-ai cum să ne tezești o piatră fără un pic de frecuș. Să ne apucăm de treabă. Poate și-au învățat lecția? Nu învăț nimic dacă doar stau degeaba. N-ar trebui să stau degeaba. Să stai pe loc e mai periculos decât să mergi înainte. Ar fi timpul să pornesc înainte. Perfect. Acum de la cine mai învăț? Munca din toiul zilei e cea mai grea. Turnul de piatră s-a dărâmat. Cinci dintr-o lovitură. Tocmai când începe să-mi placă priveliștea, trebuie să plec mai departe. Alegeri! Toată averea mea constă în alegeri! Ce mișto! Ia să văd dacă mai o dată. Bună asta! Hm, bănuiesc că așa e umorul la voi, slab! Wow, wow, wow! <laughs> wow, wow! <laughs> wow, wow! <laughs> wow, wow! <laughs> Vrabia zboară în pofida vântului. Ce pietre extraordinare! Cât de frumoase sunt pietrele de aici! Marea țesătoare spune că fiecare lecție e un dar. Pământul ascunde multe secrete. Munca netezește până și cele mai dure pietre. Frumusețea deșertului se ascunde sub nisip. Am o datorie de dus până la capăt. Privește mereu înainte, dar fi cu picioarele pe pământ. Călătoria mea n-a ajuns încă la final. Un trib fără tradiție e ca o turmă fără păstor. Frumusețea pietrelor li se dezvolie doar celor care vor să o vadă. Când îi ții pe cei dragi în inima ta, mergi oriunde pentru ei. Pământul mă cheamă, Trebuie să-i răspund. Ca să ne învingem frica, trebuie să mergem tot înainte. Cât timp înflorește deșertul, îmi păstrez speranța. Fiecare pietricică are un potențial infinit. Ce model interesant! Uneori adevărul te izbește ca o piatră. O uite! O piatră! Și încă una! Și încă una! Pas cu pas, pe calea ce mă va duce într-o bună zi acasă. Fiecare piatră se o altă poveste. Lumea noastră e o țesătură urzită chiar de noi. Nu rezolvi nimic dacă stai pe loc. Ce culori frumoase are pământul aici. Dacă nu riști, nici nu înveți. Oi fi eu în mișcare, dar sunt cu picioarele pe pământ. Când cad, mă prinde pământul. Ses soarta lumii cu fire de piatră. Lumea se destramă, iar eu trebuie să o țes la loc. Fiecare pietricică are un potențial infinit. Dacă pietrele m-ar putea susține și moral... Sunt o rocăriță explozivă. Știam eu că-s multitalentată. Când pământul e proaspăt și mintea e mai limpede. Cât pot să scos din piatră seacă? Mai bine merg mai departe. Solul e cam instabil aici. Am nevoie de niște material nou. E exact ce căutam. Acum pot să o iau de la zero. Sunt gata să cutremur pământul. La propriu. Materie primă. Nu mai bine. La dușmani noi, pietre noi. Cred că am învățat tot ce trebuia de aici. Data viitoare mă străduiesc și mai tare. Căldura deșertului mă cheamă acasă. Nimic nu-i scris în piatră. Nicăieri nu-i ca acasă. Mă bucur că m-am întors. Iehe! Ye yeah! -hey! Da! Woo! Woo! <laughs> Woo! <laughs> Woo! <laughs> Woo! <laughs> wow! wow! <laughs> Când ai o problemă mare, sparge un probleme mici Ia de aici! Leapșa, tu ești! Dacă nu-ți iese, mă aruncă o piatră Ți-am zis să stai înapoi ha, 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 Ah, Ai mers prea departe Hopa sus! Explodează! Erupe! Sus! Poate ar trebui să te duci de aici Hai, valea! Ah. Ha, ha, ah. Să fugi de probleme Vezi pe unde calci Ai grijă pe unde mergi Se apropie un cutremur Pășește ușor Nu subestima pietrele de sub picioarele tale Poate că ai ceva de învățat de la mine Oricând poți învăța ceva nou Hai, provoacă-mă O să aflăm amândoi de ce sunt în stare Nu ești o problemă Ești o nouă lecție Nu-mi e frică de tine Cine e somnorici, e supărici. Hop, țop, potop de pietre! Aici nu mai ești în apele tale. Până și cea mai mică piatră poate cutremura cerurile. Nu uita că sub nisipul tău e piatră. Ne-am descurcat și fără tine. Slujitorii tăi se vor răscula. Nu există împărății fără popor. Aproape de pământ, vrabia e mai rapidă ca șoimul. Șurima va supraviețui fără tine. Mai bine clădești pe rocă decât pe nisip ai uitat de poporul tău. Ia o pauză, lustruiește-ți discul soarelui. Nisipurile ți-au dezvăluit adevăratul chip. Ți-ai otrăvit singură inima. Așa îi răsplătește deșertul pe hoți. Noxieni, de ce e plin de noxieni? Tu ești blestemul acestei lumi. Ce statuie aș putea să-ți fac? Uh, am zis asta cu voce tare. Hai fi serios, sperietoarele de cior nu vorbesc. Nu-ți face griji, nu prea stau pe loc. Munții Ioniei m-au învățat multe. Lecțiile continuă. Încă un test? Să înceapă din nou antrenamentele. Nu ești artist, ești mercenar. Frumusețea nu scuza atâta suferință. Secretele Ichetiei chiar au vreo valoare? Spune-ne de ce avem nevoie ca să înfruntăm creaturile alea. Viața și moartea sunt două capete ale acelui fir. Sedimentar, dragă Malfait, am crăpat și stângi mai mari ca tine. Chiar și caprele crapă în patru roci ca tine. Ne-ai trădat și ne-ai lăsat pradă haosului. Pietrele șurimei vor înfrunta bestiile din vid. Viitorul nostru n-a fost țesut încă. Pietrele de pe inimă sunt mai grele decât cele din mâini. Nu renunța înainte să se încheie călătoria. Chiar și cel mai sterp deșert ajunge să înflorească. Noxusul nu face decât promisiuni mincinoase. Nu voi lua parte la războaiele voastre. Sunteți un neam de hoți și de tâlhari! Nu schimbăm jugul unui imperiu cu jugul altuia! Pământul s-ar sfâșia singur dacă ar cădea în ghearele Noxusului! Noxusul a promis cunoaștere, dar a dăruit vărsare de sânge! Sigur te simți bine? Sigur ești ok? De acum nu vei mai bântui nisipurile! Haosul te urmează ca pe un ral sigi turbat! Renvierea ți-a sucit mințile! Odată erai sub lespedea unui mormânt, Vei fi din nou! Ce ai distrus, eu voi croi din nou! De data asta, piatra bate hârtia! O fie el neam cu tine, dar noi suntem poporul tău! Ai de ales, Siver! Nu-ți întoarce spatele spre calea cea bună! Îți aud tribul dormind sub pământ! E greu să fii pavăza celor mulți? Știu puterea ce se ascunde în adâncuri! Oh, uh, ce finuți ești! Nu doar fetele sunt finuțe, nu?" «Firul sorții tale nu creează decât haos! Vrei să analizezi niște pietre de aproape? Ți-a intrat nisip în ochi? Bestiilor! N-ai ce căuta aici! Suntem mult mai puternici decât crezi! Pleacă din lumea noastră! E datoria păstorului să alunge lupul! Nu ești decât o oaie în haine de lup! Tu ești forța răului care i-a tras mânia! Maestre Yasuo, mă mai ții minte? Știam eu că ne vom întâlni din nou!» Am învățat multe de când ne-am văzut ultima oară. Hai să-ți arăt ce am învățat. Să începem de la bază, nu? E timpul să despărțim grâul de pietre, să-i zguduim din temelizic. Sunt pe val! Cât de tare! Foarte tare faza asta! Poți fugi de o alunecare de teren? Eu prefer să alunec pe ea! Păzea, vin! Nu vii și tu? Hai și tu! Poate că am exagerat un pic! A fost genial! Ai văzut? Ai văzut? Aproape mai bună decât laptele de capră. Răcoritor! Are gust de raze de soare. Când sesătura e complexă, studiază-o cu grijă. Acțiunea fără viziune e un coșmar. Țești mai bine când vezi țesătura. Visele mărețe au nevoie de o viziune largă. Fetele visătoare ajung femei vizionare. Nu poți fi ceea ce nu poți percepe. Tribul e unit de viziunea comună. E timpul să-mi fac viziunea realitate.